Nas, o pidara, suca, nahui, blea. Suca. Что румынский, что? Говоришь по-русски, сука, блядь. Говоришь по-русски, rusă. Dă-ne Moldova înapoi, băga mea și pula familia ta, dă Moldova înapoi. Patria, Moldova, moldovenii. Suși pula română, morții, mă, de handicapat, dă Moldova înapoi. Alo? Hello? Hello. Dă Moldova înapoi. Suca. Красавчик, хорошо Cași знаю. cură nămas, na, blibliet. Pidară. Na, cu ce sprâncene ai, spui că ești Amidamaru. Amidamaru? Spui că ești Amidamaru la sprâncene. No. Nu? Știi să vorbești românește? Do you speak English? A little bit? Little bit. But I prefer ruska. Говоришь по-русски? Хорошо говоришь? Хорошо, хорошо, хорошо. Хорошо. You streamer? What? Streamer. Yes, streamer, Romanian streamer. Dă Moldova înapoi în pula mea. Moldova, from România. 1945, ne-ai luat Moldova. Aha. Ai bătut copii, mame, copii, femei la copii. Aha. Ты тут махаешь руками, чувак, тебя нихуя не понятно. Na, nu, că acolo când a fost la Piniat, acolo și când a dat cu pumnea, nu era. Nu era. Интересно очень. Am fost și în Ingheres. Ingheres e un sat aici, de lângă Bușteni. Да, нормально, сам чё, как? Nu, că ciocanul, că dacă dai cu ciocanul în cui, te lovești la degete și nu e bine. Нихуя ты болтаешь. E baltă. Baltă acum, pe vremea asta, te duci la pește, ce dracu faci? Ты, походу, сам придумал язык, да? România, ești, România. Хорошо играешь. București, București. București, pula mea, Obelești. București. București. Чё ты несешь, а? What? Чё ты несешь? Where are you from? Wait a little bit, something, asta, stai că cu engleza, very good Anglia. Ascultă, listen to me. Where are you from Russia? The capital, Moscow. Yes. You are from Moscow? How are the women there? Women. Ah, the women's. И чё, woman? Nu mă, Nu, dai, на русском говори. lasă ceaiul la femei, că nu dai ceai. Dacă le fuți, băi, dacă le fuți, mă, mâncați și nasul tău. Dacă le fuți, dacă le bași crivoi în hopăr și noagă. Femei, haide, femei, le bași crivoi. Mamă, să moară